Bun găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii octombrie. Vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează pentru a afla cum vă vor influența evenimentele acestei luni parcursul. De asemenea, vă invit să urmăriți și videourile aferente zodiei în care aveți ascendentul și zodiei în care aveți luna amplasate în hărțile voastre natale. Dragilor, vă reamintesc faptul că acesta este un horoscop general, prin urmare tratați-l ca atare, iar dacă doriți o analiză astrologică individuală, personalizată, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi. Așadar, dragii mei, mă găsiți pe site-ul menționat, dar și pe paginile de Facebook, Instagram și TikTok cu Terapie prin Astrologie, iar pentru cei dintre voi care încă nu v-ați abonat acestui canal, vă invit să faceți acest lucru chiar acum și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Haideți să vedem ce v-a pregătit luna octombrie. Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Scorpion, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii octombrie. Acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Dragilor, înainte de a începe, doresc să urez la mulți ani celor dintre voi care se vor serba la finalul acestei luni. Să vă doresc multă sănătate și multe binecuvântări pe toate planurile vieții voastre. Dragilor, pentru voi începutul de lună este unul intens, pentru că avem așa, odată pe data de 2 octombrie, eclipsă de soare în zodia Balanță, în semnul vostru vecin. Asta înseamnă că pot fi aduse la suprafață anumite chestiuni care vă supără atât în plan subconștient cât și în sfera contextelor sociale din care faceți parte, a prietenilor voștri, a modului în care sunteți percepuți de aceștia sau a modului în care voi îi percepeți pe cei din jurul vostru, dar și în segmentul obiectivelor voastre pe termen mediu și lung. Poate că a venit momentul să revizuiți toate aceste lucruri în viața voastră, să vedeți cu o mai mare claritate ce anume aveți de schimbat, ce anume aveți de transmutat, astfel încât să vă recalibrați puțin, atât în zona contextelor, poate să alegeți mai bine de ce fel de oameni să vă înconjurați, să fiți cumva mai selectivi, să fiți mai atenți la persoanele cărora poate vă confesați sau persoanelor cu care alegeți să vă petreceți timpul. De asemenea, poate fi o perioadă bună în care să fiți mai atenți la modul în care gestionați partea financiară din viața voastră, pentru că aveți tendința să cheltuiți foarte mult și neinspirat prin aceste contexte sociale din care faceți parte. Da? Doriți tot timpul să fiți conectați la prietenii voștri, doriți tot timpul să fiți conectați la evenimente mondene, la chestiuni care să vă scoată din rutină sau care cumva să vă pună în contact cu ceilalți, neînțelegând că este o perioadă foarte bună pentru a sta puțin în... Când spun singurătate, nu înseamnă că trebuie să vă izolați de toată lumea. Spun că sunt și momente în care este benefic să fiți voi cu voi, astfel încât să înțelegeți mai clar ce aveți de schimbat, pentru că voi, neînțelegând aceste lucruri, aveți tendința să vă duceți într-o extremă, da? Și, cum spuneam, să vă comportați excesiv. Da? Fie în aceste contexte sociale, fie din punct de vedere financiar, să exagerați. De asemenea, în intervalul 5-6 octombrie, luna vă va tranzita semnul zodiacal după această eclipsă, ceea ce va ajuta acolo unde este cazul să reflectați mai intens la modificările pe care le aveți de făcut. Pentru domni, pentru bărbați, este un moment bun în care să revizuiți raportarea emoțională pe care o aveți la persoanele de sex opus, la modul în care percepeți femeile din jurul vostru, la modul în care interacționați cu acestea, atât din punct de vedere emoțional cât și din punct de vedere fizic și intim, la modul în care asociați ideea de parte feminină cu poate anumite obsesii pe care le formați, anumite frici, nesiguranțe și așa mai departe. Pentru că această tranziție a lunii prin semnul vostru zodiacal cu siguranță va
atinge sfera aceasta a subconștientului, a acelor chestiuni secrete pe care le țineți voi acolo, a dușmanilor ascunși. Mare atenție că se poate dovedi că aveți pe cineva în jurul vostru care nu vă vrea binele în mod special. Deci fiți atenți la felul în care gestionați relațiile din viața voastră. Pentru doamne, mare atenție pentru că puteți resimți aceste tranzite astrale destul de intens din punct de vedere psihoemoțional și pot ieși la suprafață anumite nesiguranțe, anumite episoade de neîncredere, anumite răni, traume, chestiuni din trecutul vostru emoțional și relațional care vă pot afecta prezentul, care vă pot afecta relațiile actuale în care vă aflați, care vă pot afecta randamentul de la locul de muncă sau sănătatea corpului fizic, obiceiurile voastre zilnice. Deci trebuie să fiți atenți, indiferent că sunteți bărbați, că sunteți femei, la ceea ce subconștientul vostru încearcă să aducă la suprafață înspre a fi rezolvat. Da? Un început de lună foarte intens pentru voi, dragilor, care vă va ajuta să vă lămuriți mai bine acele chestiuni pe care le-ați neglijat o bună bucată de timp sau cărora nu ați ales să le acordați atenție. Pentru voi, mijlocul lunii își desfășoară atenția în acele segmente despre care v-am povestit și pe început de lună, atât în segmentul relațiilor cu cei din jurul vostru, cât și al segmentului personal, al segmentului subconștient, al introspecției. Mai mult decât atât, pe data de 13, Mercur, planeta comunicării, va intra în semnul vostru zodiacal. Iar acest lucru va face ca acele chestiuni care stau acolo ascunse, mocnite, cumva să necesite o limpezire, o claritate. Poate vă va veni mai ușor să discutați despre ceea ce se întâmplă în interiorul vostru. Poate veți reuși să pătrundeți așa în intimitatea persoanelor din jurul vostru din punct de vedere mental. Veți fi foarte căutați pentru că aveți capacitatea de a înțelege la nivel profund chestiuni de viață și mai ales chestiuni care au legătură cu subiectele tabu. Și acest lucru vă va pune așa într-o lumină interesantă în fața celor din jurul vostru. Este indicat să nu exagerați, să nu vă considerați acum chiar buricul pământului din acest punct de vedere, dar mare atenție să nu faceți abuz de manipulare, să fiți tentați să profitați de punctele vulnerabile ale celor din jurul vostru, pentru că un Mercur în Scorpion, din păcate, poate acționa și în acest mod. Iar acest lucru trebuie să știți că se poate întoarce împotriva voastră și al reputației voastre și atunci oamenii să se îndepărteze de voi. De asemenea, beneficiați de un magnetism foarte puternic în ceea ce privește viața socială. Puteți fi ușor de remarcat, mai ales de către persoanele de sex opus. Totodată, în plan subconștient, așa cum am spus, pot avea loc anumite conștientizări foarte puternice, revelații, veți fi ajutați de o prezență feminină din viața voastră, indiferent că sunteți bărbați sau femei. O persoană cu energie feminină vă poate facilita anumite conștientizări, anumite revelații, anumite epifanii, vă poate susține, vă poate fi alături, vă poate ajuta să eliberați o anumită tensiune care există acolo în plan subconștient, în plan psihoemoțional. Deci pot avea loc niște transformări benefice pentru voi în perioada următoare și puteți beneficia de această persoană extrem de potrivită parcursului vostru evolutiv. Finalul de lună pentru voi aduce mutarea Soarelui în zodia voastră pe data de 23 octombrie. Soarele va începe tranzitul prin semnul vostru zodiacal, ceea ce înseamnă că veți avea ocazia să străluciți în zona carierei voastre, a reputației voastre, a ascensiunii socioprofesionale. Însă, în primă fază trebuie să fiți atenți pentru că pe final de lună, octombrie, Soarele va forma niște aspecte extrem de tensionate, atât cu Marte, care se află în zodia Rac pe ultimele grade, deci la finalul lui octombrie Marte va fi pe ultimele grade ale zodiei Rac, iar acest lucru va tensiona foarte tare ideea de a acționa în plan personal, în plan relațional. Vă va fi destul de dificil, poate, să luați niște decizii
foarte coerente, niște decizii, pentru că veți fi năpădiți de emoții, pentru că vorbim de foarte multă încărcătură de apă, iar apa vine la pachet cu foarte multă intensitate emoțională, ceea ce înseamnă că nu veți avea o claritate foarte mare nici în gânduri, nici în acțiuni. Cu atât mai mult cu cât Pluto, în mers aparent retrograd, pe ultimul grad din Capricorn, la fel formează un aspect tensionat cu soarele vostru din Scorpion, lucru care va aduce niște transformări extrem de profunde, de necesare și de rapide în tot ce are legătură cu individualitatea voastră, cu personalitatea voastră, chiar cu planul fizic, da? Cu aspectul vostru fizic, cu tot ce are legătură cu încrederea în sine, cu modul în care vă simțiți în pielea voastră. Deci pe final de lună pot apărea fel de situații, de contexte tensionate, provocatoare, care vă vor scoate cu siguranță din zona voastră de confort și vor aduce așa la un loc ideea de profesie, de carieră, de nevoie de a avansa sau de a evolua în acest segment, cu nevoia de a avea o stabilitate în plan relațional, cu ideea de a vă găsi o relație de lungă durată sau acolo unde există deja o relație de lungă durată sau o căsnicie, de a simți mai mult, de a crea o conexiune mai puternică cu partenerul, că poate lucrurile s-au mai estompat în timp și vreți mai mult, doar că nu știți cum să cereți și din această cauză puteți să acționați pripit, puteți să acționați strict în baza sentimentelor, iar acest lucru să creeze o și mai mare instabilitate. Pentru cei dintre voi care aveți colaborări profesionale, în cazul în care sunteți asociați cu cineva din punct de vedere al afacerilor, mare atenție pentru că puteți lua niște decizii absolut neinspirate pe final de lună octombrie. Dacă aveți ceva de decis, mai bine așteptați să mai treacă puțin timp astfel încât să se liniștească aceste energii și să nu riscați să dați greș. Așa că un final de lună foarte intens care va aduce la suprafață destul de multe nesiguranțe, frici și probleme pe care poate le-ați amânat mult prea mult timp, iar acum ele vin grămadă în viața voastră. Fiți atenți, încercați să recepționați tot ceea ce se întâmplă în viața voastră și nu uitați că voi aveți capacitatea de a alchimiza toate aceste lucruri, de a le transforma și de a le aduce în punctul în care să devină puterea voastră, da? Să devină acele lucruri care să vă facă mai puternici, mai siguri pe voi și mult mai profunzi și mai conștienți de propria voastră existență. Dragilor, acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Scorpion în luna octombrie. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile Oracol. Haideți să vedem ce mesaj sau ce mesaje, bun, au ieșit deja, v-a pregătit măi. Voi aveți cele mai multe mesaje, ce e asta? Aveți 5 mesaje, ia uitați. Familia. Iubindu-ți prietenii și familia, iubirea pentru prieteni și pentru familie este centrală în viața ta, în scopul vieții tale. Da? Deci manifestarea iubirii față de familie, față de partener, față de copii, față de prieteni este vitală pentru voi. Ia uitați, voi aveți nevoie să mergeți la școală. Răspunsul pe care îl căutați implică mersul la școală, adică ideea de a învăța ceva nou, ideea de a învăța sau de a accepta că aveți nevoie să aprofundați, să studiați mai mult. Al treilea mesaj vă vorbește despre cristale. Conexiunea ta cu cristalele și pietrele prețioase, semiprețioase, reprezintă un canal pentru vindecarea energiilor, dragii mei. Deci pentru cei dintre voi care sunteți mai spirituali sau care aveți contact cu această zonă, să știți că vă vor ajuta foarte mult pe durata lunii octombrie. Al patrulea mesaj vă vorbește despre faptul că ai o carte în interiorul tău care își dorește să fie exprimată, își dorește să se exprime. Fă-ți timp pentru a scrie, fii autorul vieții tale. Da? Scrie ceea ce îți dorești să se întâmple, notează-ți ceea ce te frământă, ceea ce se întâmplă în viața ta, da? Ca totul să capete un contur și mai clar. Iar cel de-al cincilea mesaj îți vorbește despre expresia creativă. Sufletul tău tânjește după creativitate, după exprimare creativă, dorește să se exprime creativ. Așadar, dacă aveți posibilitatea să vă exprimați prin intermediul artei, toate aceste emoții pe care le-ați tot acumulat de ceva timp încoace, ar fi foarte benefic pentru sufletele voastre.
În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna octombrie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!